cunoscutul interpret, vlogger, artist, sau cum vrei să-l încadrăm juridic, Shelly, cunoscutul interpret din spațiu public, domnule, are un succes în viață, trăiește cu bani foarte mulți, reușește prin abilitățile sale, da, vlogăristice, și prin adunarea asta a tinerilor, tineretul ăsta care va revoluționa România, o să vedeți că ăștia sunt, păi, trebuie să condam. Așa? Noi mai intrăm la categoria asta. Păi asta mă gândesc, zic, bă, stai un pic, că noi suntem deja bătrâni. Noi ăștia tineri. Noi ăștia tineri. Când... care vom revoluționa România. Așa? Domnule, are un succes în viață și cu succesul ăsta în viață și cumpără o mașină foarte scumpă de 70.000 de euro. Hai să vedem momentul după care discutăm și o să vedeți ce relevanță are, e foarte important. Se ceartă cu bătrânul CTP. Tânărul Shelly cu bătrânul CTP. Salut, eu sunt Shelly și asta e ziua cea mare. Asta este o dimineață superbă, boșilor, pentru că este ultima dată când conduc această Dacia Stepway, această Dacia lui tata, până la București. Am venit în această dimineață cu mașina asta până la București, pentru că, boșilor, astăzi este în sfârșit ziua în care îmi ajunge mașina din Germania. De fapt, mi-a ajuns deja. Haideți cu mine. Băi, sunt foarte, foarte încântat. E o chestie pe care mi-am dorit-o de o grămadă de timp. Eu am făcut 18 ani în februarie, da? Suntem în noiembrie. Mi-am luat permisul în septembrie sau septembrie-octombrie, nu mai știu exact. Și de atunci până acum am tot uitat de mașini. Tot timpul ăsta am fost foarte, foarte indecis ce mașină să-mi iau. Am vrut inițial să-mi iau Cayenne. Am vrut după aia să-mi iau Range Rover. Am vrut să-mi iau S-Class. Am vrut să-mi iau S-Coupe. Până la urmă m-am decis că vreau să-mi iau un CRS. Mi se pare super tinerească, mi se pare super, super șmecheră. Și... boșilor, nu știu cum să vă descriu în cuvinte cât de fericit sunt în momentul de față. Mașina mea este în sfârșit aici în România. Astăzi o iau, boșilor. Asta este. Tare rău, dar tot e tare într-una. Gami confirmă că e o mașină superbă. Tare rău, bine, șoferul mai lasă de la el, dar mașina e tare rău de tot. Adică, mamă, ce frână ai pus. Sărea camera, ajungea direct la Global. Ce fani ești, Gami, astăzi. Așa e? Așa e. Ce steluța pe volan, nu-ți place, nebunule, ia uite-o. Place? Îmi place, da. Și cum să nu-ți placă? Bă, băieți, nu vreau să mă transformați în cocarar acum că mi-am luat un Mercedes, dar, pe bune, este superbă mașina și v-am zis că asta e una dintre cele mai fericite zile din viața mea, când în sfârșit scap de CFR, scap de trenuri, scap de Dacia Stepway. Uitați-vă un pic, rămâile astea nu prea s-au ripit. Scap de CFR sau de CTP? Că n-am înțeles exact. În dinamica vorbirii nu l-am prins bine pe cunoscutul. Scapă de ce vrea la banii lui. Scapă de ce vrea, ne uitam admirativ, credeți-ne. Adică nu ne uitam în sensul în care, uite bă, pe ce dă banii în loc să... 70.000 de euro. CTP a avut un comentariu deranjat fiind de faptul că la televiziunea unde intervine din când în când esențial, a venit acest Shelly și a spus, domnule, să scăpăm, da, să scăpăm de fosilele astea ale trecutului care apar, care trebuie să venim noi. Și el s-a simțit cumva vizat, nu știu de ce, așa am bănuit eu, că s-a simțit cumva vizat de discursul lui Shelly și a zis, uite ce a făcut acest Shelly. Și a cumpărat o mașină de 70.000 de euro, după care a bușit-o într-o săptămână. Când ai 70.000 de euro pe o mașină, înseamnă că ai niște probleme interioare, spune ca un psihanalist CTP, care știm, deși CTP e foarte bogat. Da, dar el bogat fiind, dar avea o Dacia la moment dat. Avea o Dacia. Da. Și am înțeles că acum nu mai are Dacia, are altă. Altă Dacia. Da. Albă și albă. Da. Deci, da, pe zona de mașini, CTP are această optică. Pe de altă parte, optică, da. Tipul acesta, Shelly, produce atât de mulți bani încât poate că nici nu mai contează ce spune CTP despre el. Poate că a dat puțin pe mașină. Poate l-a spus, dar de ce dacă am dat 70.000 de euro pe o mașină, am probleme interioare? Adică dă-mi imagine cu mașina lovită. Haideți să arătăm mașina de 70.000 de euro. Problema e că a lovit-o, dar de fapt nici aia nu e o problemă. Eu spun că pentru el. Arată mai bine, Răzvan, așa. Are o patina timpului, momentul de față. I-a dat o patină și e sigur că da, are personalitate mașina. E un fel de personalizare a mașinii, despre customizare, cum zice francezul. Dar câți ani are Shelly? Are 19 ani? Câți ani are? 18 ani, explicam mai devreme că am primit 18 ani recent, Carnet are de câteva luni, avea o Dacia Anapoda pe care a schimbat-o cu această mașină. Cred că o să renunț la Dacia și mi-au o mașină de 70.000 de euro. Dacă tot era așa... E născut în 2001, oameni buni. Uite că s-au născut oameni și după anul 2000. A fost un an... S-a mers și mai departe și cu anul 2000. A fost, iată, un an foarte bun acest 2001. Da, eu te întreb pe tine. Își cumpără o mașină de 70.000 de euro, o strică și n-are niciun fel de problemă. Eu te întreb pe tine legat de acest conflict pe care CTP-ul are cu Shelly. Nu l-a avantajat mai degrabă pe Cristian Tudor Popescu conflictul pe care l-avea cu Mihai Șora? Nu părea tânăr CTP-ul în momentul când se certa cu Mihai Șora? Nu, iată, domnul CTP poate să lupte la ambele capete. Da? De acuzare. Și cu Shelly, se ceartă și cu Șora. De la Șora la Shelly. De la Șora la Shelly, CTP pe toate planurile se luptă. Dar hai să vedem replica pe care Shelly o dă. E vorba de o melodie
cu care intervine în discuție. Artistic. Dar nu este un scandal regizat între ei, domnule, ca să se promoveze reciproc. Ca să ridice că CTP, avea, CTP în momentul de față e extrem de funcțional pe zona de online. Da. Probabil l-a contactat pe artistul Shelly și a spus, măi, tu vezi că ai un public limitat. Ești născut în 2001. Ești limitat nu din, numeric, nu din punct de vedere intelectual. Financiar nu ești limitat. Și, dar publicul tău se oprește. Pe la 20 de ani te, vezi că nu mai poți să penetrezi generațiile următoare. Da. Eu am acces la acest public, dar eu aș vrea tineretul pe care tu îl reprezinți să pot să mă adresez acestui tineret. Ce facem? Bă, ne certăm. Și, și tu zbușești mașina, ca eu să am ce motiv să-ți dau ca replică? Cum să zbușești mașina? E 70.000 de euro. Da. Mare lucru. Te uiți la 70.000 de euro, Shelly, am crezut că ești un om de succes. Da, bă, să bușezi mașina. După care te duci la televizor, te iei de fosile, sau cum a zis el, de bătrâni. Bătrâni. Da, cred că a folosit termenul ăsta un pic, nu? Nu știu, nu. L-am folosit eu când mă referam la președinții de Consilii Județene, la începutul anilor 90? Da, da. În sensul de respect, știți, îmi place arheologia, îmi place paleontologia, eu când zic fosile o spun cu mare respect. Și mă refer la oameni precum, nu știu, Marian Oprișan. Hai să vedem, replica lui Shelly la ceea ce a zis cunoscutul Crucea. Susțineți-l pe domnul Ciolacu să dubleze din nou alocațiile. Aș fi putut să merg mai departe, Răzvan, dar știu că se poate interpreta cine n-are copii să-și cumpere. Știi că era cine n-are bătrân să-și cumpere, ca să explic gluma. Ca ești să nu fiu atât de Gabriela Firea în alegerile prezidențiale din 2014 împotriva lui Klaus Iohannis. Era să nu te recunosc. Dar apropo de tineri din ziua de azi, hai să vedem la Timișoara ce părere au tinerii de la Timișoara despre revoluție.